Lasă-mă să îți spun ceva ce poate nimeni nu ți-a mai spus până acum. Anxietatea ta nu este o greșeală, nu este o defecțiune a creierului tău, nu este o slăbiciune a caracterului, nu este ceva ce trebuie reparat sau eliminat cu orice preț. Anxietatea ta este, de fapt, unul dintre cele mai oneste semnale pe care corpul și sufletul tău le pot trimite. Este vocea autentică a ființei tale care îți spune că ceva nu este în regulă cu modul în care trăim cu toții, nu cu tine, cu sistemul însuși. Gândește-te la asta pentru o clipă. De ce ar fi natural să te simți perfect calm într-o lume care te trezește cu alarme stridente, te împinge în cutii de metal pe autostrăzi aglomerate, te închide în birouri cu lumină artificială 8 ore pe zi și apoi îți spune că succesul înseamnă să acumulezi mai multe lucruri pe care nu ai timp să le folosești? De ce ar fi sănătos să te simți complet liniștit când întreaga ta existență este programată, optimizată și măsurată în funcție de cât de productiv poți fi? Când ai fost ultima dată când ai făcut ceva doar pentru că îți aducea bucurie, fără să te gândești la eficiență sau rezultate? Când ai stat ultima oară sub un copac fără să verifici telefonul? Eu am înțeles acest lucru după ani de luptă cu propria mea anxietate. Am încercat să o suprim, să o ignor, să o tratez ca pe un dușman care trebuia învins. Dar cu cât luptam mai tare împotriva ei, cu atât devenea mai puternică. A fost nevoie de mult timp și de multă durere, până să realizez că anxietatea mea nu era problema, era soluția. Era compasul intern care încerca să mă ghideze înapoi spre o viață mai autentică, mai conectată, mai umană. Există o metaforă veche care ilustrează perfect acest lucru. În minele de cărbune din trecut, minerii coborau în adâncuri însoțiți de canari în colivii. Aceste păsări mici și fragile erau extrem de sensibile la gazele toxice invizibile pentru om. Când canarul începea să se agite sau cădea de pe stinghia sa, minerii știau că trebuie să iasă imediat la suprafață. Aerul era otrăvit, chiar dacă ei nu puteau să simtă încă pericolul. Acum, gândește-te la propria ta anxietate ca la acel canar. Tu ești persoana care simte otrava din aerul cultural pe care cu toții îl respirăm. Sensibilitatea ta nu este o slăbiciune, este un dar. Este capacitatea de a percepe ceea ce alții au învățat să ignore. Societatea modernă este plină de oameni care au învățat să nu mai simtă, au învățat să înnoate în ape otrăvite, fără să observe că se îneacă încet. Dar tu simți că ceva lipsește. Simți că viața nu ar trebui să fie o cursă nesfârșită spre nicăieri. Simți că conexiunea autentică a fost înlocuită cu simulacre digitale. Și această simțire, această capacitate de a percepe discrepanța dintre ceea ce este și ceea ce ar putea fi, aceasta nu este boală, este luciditate. Trebuie să facem o distincție importantă aici, pentru că nu toate formele de anxietate sunt la fel. Există ceea ce filosofii existenți au numit anxietate nevrotică și anxietate existențială, iar diferența dintre ele este crucială pentru înțelegerea propriei tale experiențe. Anxietatea nevrotică este cea care te face să îți imaginezi scenarii catastrofale care probabil nu se vor întâmpla niciodată. Este vocea care îți spune că vei eșua la prezentare, că toată lumea te va judeca, că ceva rău se va întâmpla copiilor tăi, chiar dacă nu există niciun pericol real. Această formă de anxietate se hrănește cu ficțiuni, cu povești pe care mintea le creează și apoi le tratează ca pe realități inevitabile. Dar anxietatea existențială este cu totul altceva. Este senzația profundă că modul în care trăiești nu se aliniază cu cine ești cu adevărat. Este intuiția că există un decalaj uriaș între viața autentică și artificiala normalitate în care ne-am obișnuit să existăm. Această anxietate nu vine din frici imaginare, ci dintr-o percepție reală. Este sufletul tău care recunoaște că a fost întemnițat într-o structură care contrazice natura sa fundamentală. Și aici devine și mai interesant. Majoritatea oamenilor care se luptă cu anxietatea experimentează ambele forme împletite. Anxietatea existențială netratată, ignorată,
suprimată, se transformă adesea în anxietate nevrotică. Când nu ai spațiul să recunoști că întregul sistem în care trăiești este problematic, mintea ta începe să caute explicații personale. Începi să te învinuiești pe tine. Începi să îți imaginezi pericole specifice pentru că pericolul difuz și sistemic este prea copleșitor pentru a fi procesat. Dar ce s-ar întâmpla dacă ai putea să stai în acea anxietate existențială fără să o transformi în panică? Ce s-ar întâmpla dacă ai putea să o asculți în loc să fugi de ea? Privește în jurul tău și observă cât de nenaturală este lumea în care trăim. Nu naturală în sensul că nu este făcută din copaci și pământ, deși și asta este o problemă, ci nenaturală în sensul că contrazice tot ceea ce știm despre nevoile fundamentale ale ființei umane. Suntem creaturi care au evoluat să trăiască în ritmuri ciclice, să ne trezim odată cu soarele și să dormim când se întunecă. În schimb, ne forțăm corpurile să funcționeze după programe arbitrare, să fie la fel de productive în ianuarie ca în iulie, să ignore semnalele de oboseală și foame în numele eficienței. Am fost creați să trăim în comunități mici, unde cunoaștem fiecare față, unde relațiile sunt profunde și durabile, unde aparținem unui loc și unor oameni. În schimb, trăim în orașe de milioane de străini, ne mutăm pentru joburi, întreținerea relațiilor prin ecrane și numim asta conexiune. Am evoluat să găsim sens în muncă care are un scop vizibil, să vedem rezultatele directe ale eforturilor noastre, să contribuim la ceva mai mare decât noi înșine. În schimb, mulți dintre noi petrec ore întregi în fața calculatoarelor, făcând sarcini abstracte pentru corporații al căror singur scop este profitul. Este uimitor că anxietatea nu este și mai răspândită. Sau poate este. Poate că toți o simțim, doar că am devenit atât de buni la a o mască, la a o anestezi cu distracții, la a o suprim cu substanțe sau la a o patologiza încât să nu mai trebuiască să o ascultăm. Poate că întreaga cultură a wellness-ului, a productivității optime și a fericirii constant optimizate este doar o încercare elaborată de a nu recunoaște că sistemul însuși este bolnav. Dar tu, care simți anxietatea, tu ai ceva ce mulți au pierdut. Ai o formă de înțelepciune corporală, o cunoaștere care trece dincolo de rațiune. Corpul tău și sufletul tău nu au uitat ce înseamnă să fii uman. Și când te găsești într-un mediu care neagă umanitatea ta, ele protestează. Anxietatea ta este acel protest. Este un semnal de alarmă care îți spune că te-ai îndepărtat prea mult de ceea ce ești cu adevărat. În culturile tradiționale, oamenii cu sensibilitate ridicată erau tratați cu un respect deosebit. Ei deveneau șamani, vindecători, profeți, artiști, cei care puteau percepe lumile invizibile și aduce înapoi înțelepciune pentru comunitate. Sensibilitatea lor era considerată un dar sacru, nu o povară. Acești oameni nu erau marginalizați sau medicamentați. Erau căutați tocmai pentru capacitatea lor de a simți ceea ce alții nu puteau. Imaginează-ți cum ar fi fost viața ta dacă ai fi crescut într-o asemenea cultură. Dacă anxietatea ta ar fi fost recunoscută ca semn al unei percepții profunde, nu al unei defecțiuni. Dacă cineva ți-ar fi spus că sensibilitatea ta este un dar care trebuie cultivat, nu o problemă care trebuie rezolvată, câtă durere ai fi evitat, câtă energie ai fi economisit, în loc să lupți împotriva propriei tale naturi. Dar nu trăim în acele culturi. Trăim într-o lume care valorizează reziliența robotică, productivitatea neîntreruptă și detașarea emoțională. O lume care te învață că dacă nu poți funcționa perfect în sistemul existent, problema ești tu. Și această narațiune este poate cea mai mare minciună pe care cultura modernă o perpetuează. Observă copiii mici, cei care nu au fost încă complet domesticiți de sistem. Ei trăiesc într-un mod pe care noi, adulții, l-am uitat. Se trezesc dimineața și prima lor gândire nu este despre lista de sarcini sau despre ce au de făcut. Prima lor gândire este despre ce vor explora, ce vor simți, ce minuni îi așteaptă. Ei nu amână bucuria, nu își spun că vor fi fericiți după ce termină toate treburile. Sunt fericiți acum,
în acest moment, pentru că momentul prezent este tot ce au. Un copil poate să petreacă o oră întreagă urmărind o furnică. Poate să râdă de 100 de ori în aceeași zi, fără niciun motiv aparent. Poate să simtă furie intensă și apoi să o uite complet 5 minute mai târziu. Trăiește în flux, în naturalețe, în autenticitate, dar apoi începem să îl educăm. Îi spunem să stea liniștit, să asculte, să fie cu minte. Îl punem să stea în bănci ore întregi când corpul lui vrea să alerge. Îi spunem că nu poate să se joace până nu își termină temele. Îl învățăm să amâne satisfacția, să planifice, să optimizeze. Și încet, încet, acel copil care știa să trăiască devine un adult care știe să funcționeze. Diferența este enormă. A trăi înseamnă a fi prezent, a simți, a te conecta. A funcționa înseamnă a îndeplini sarcini, a fi eficient, a produce rezultate. Noi nu mai trăim, funcționăm. Și anxietatea noastră este ecoul acelui copil interior care încă mai știe că ceva esențial s-a pierdut. Ceea ce simți tu acum, această neliniște, această senzație că nu te potrivești, că ceva lipsește, nu este semn că ești stricat. Este semn că memoria ta celulară încă mai păstrează amintirea a ceea ce înseamnă să fii cu adevărat viu. Este o formă de nostalgie pentru o viață pe care poate nu ai trăit-o niciodată în formă pură, dar pe care o cunoști la un nivel mai profund decât rațiunea. Anxietatea ta nu este doar despre tine, este despre noi toți. Este despre o întreagă specie care s-a îndepărtat de rădăcinile sale. Suntem deconectați de natură, petrec zile întregi în clădiri sigilate, respirând aer condiționat, privind ecrane în loc de orizont. Suntem deconectați de muncă semnificativă, mulți dintre noi neștiind cum contribuie eforturile noastre la ceva real, tangibil, important. Suntem deconectați de comunitate autentică, având sute de prieteni virtuali, dar simțindu-ne singuri în cele mai grele momente. Și suntem deconectați de sacru, de mister, de minunea existenței care ar trebui să ne inspire zilnic. Această deconectare colectivă se manifestă individual ca anxietate, depresie, epuizare, dependențe și o senzație persistentă de gol pe care încercăm să o umplem cu achiziții, cu realizări, cu validare externă. Dar golul nu poate fi umplut din exterior pentru că nu este o lipsă de lucruri. Este o lipsă de sens, de conexiune, de autenticitate. Și aici trebuie să te opresc pentru un moment. Vreau să îți cer ceva. Dacă ceea ce spun rezonează cu tine, dacă simți că aceste cuvinte descriu ceva din experiența ta, atunci poate că acest canal merită atenția ta continuă. Nu pentru mine, ci pentru tine. Pentru că această conversație, această explorare a ceea ce înseamnă să fii uman într-o lume care a uitat ce înseamnă umanitatea, este una care merită continuată. Abonează-te dacă simți că aceste idei îți oferă o perspectivă pe care nu o găsești în altă parte. Și mai mult decât atât, vreau să-ți cer să faci un mic experiment. În comentarii, scrie un singur cuvânt, doar unul. Cuvântul care descrie cel mai bine ceea ce simți în acest moment, nu explica, nu justifica, doar cuvântul. Voi citi fiecare răspuns și voi fi martor la experiența ta. Uneori, doar faptul de a numi ceea ce simțim îi oferă acelui sentiment un loc în lume. Acum, să continuăm. Pentru că cel mai important lucru pe care vreau să ți-l spun este acesta. Anxietatea ta nu trebuie vindecată, trebuie ascultată. Aceasta este poate cea mai radicală schimbare de perspectivă pe care o poți face. În loc să te întrebi cum să scapi de anxietate, întreabă-te ce încearcă să îți spună. În loc să o tratezi ca pe un dușman, tratează-o ca pe un mesager care îți aduce informații vitale despre viața ta. Când simți anxietatea crescând în piept, în loc să intri în panică sau să încerci să o suprimi, încearcă să stai cu ea. Literal. Găsește un loc liniștit, închide ochii și simte-o. Unde în corp o simți cel mai intens? Este un nod în stomac? O strângere în piept? O tensiune în umeri? Respiră în acea zonă și întreabă anxietatea, cu curiozitate sinceră, ce vrei să-mi spui? Poate părea ciudat la început, poate chiar nebunesc,
Dar anxietatea ta are o înțelepciune pe care mintea ta rațională nu o poate accesa. Poate îți va spune că petreci prea mult timp făcând lucruri pe care le urăști. Poate îți va arăta că relațiile tale sunt superficiale și că tânjești după conexiune reală. Poate îți va aminti că nu ai mai petrecut timp în natură de săptămâni întregi. Sau poate îți va dezvălui că trăiești viața altcuiva, urmând un scenariu care nu ți-a aparținut niciodată. Fiecare persoană va primi mesaje diferite pentru că fiecare viață are propriile sale zone de inautenticitate. Dar aici este cheia. Odată ce asculți și înțelegi mesajul, trebuie să acționezi. Nu acțiuni dramatice, nu schimbări radicale de viață peste noapte, ci pași mici spre autenticitate. Poate începi cu 5 minute pe zi în natură, fără telefon, fără scop, doar fiind prezent cu copacii și cerul. Poate înseamnă să ai o conversație onestă cu cineva de care îți pasă, o conversație în care spui adevărul despre cum te simți în loc să spui că ești bine. Poate înseamnă să refuzi o obligație care îți consumă energia fără să îți ofere nimic în schimb. Sau poate înseamnă să petreci o oră făcând ceva care îți aduce bucurie pură, fără nicio justificare practică. Aceste mici acte de autenticitate sunt ca niște ferestre deschise într-o cameră închisă de mult timp. Ele permit aerului proaspăt să intre, permit luminii să pătrundă și cu fiecare fereastră deschisă, anxietatea ta se transformă. Nu dispare pentru că nu are de ce să dispară complet într-o lume care încă este în mare parte deconectată, dar devine mai ușoară, mai manevabilă, mai puțin copleșitoare, pentru că acum nu mai este un semnal ignorat, este o voce ascultată și onorată. Anxietatea devine astfel un compas, nu o condamnare. Te ghidează spre viața pe care o dorești în secret, viața pe care o cunoști la un nivel mai profund decât mintea ta conștientă. Fiecare moment de disconfort devine o oportunitate de a te întreba: unde mă îndepărtez de autenticitate? Ce compromis fac cu propriul meu suflet? Și când începi să răspunzi la aceste întrebări cu onestitate și curaj, viața ta se transformă treptat. Nu vei deveni o persoană fără anxietate, dar vei deveni o persoană care își folosește anxietatea ca instrument de navigare. Vei deveni cineva care nu se mai luptă cu propria sa sensibilitate, ci o celebrează. Vei deveni cineva care înțelege că a simți profund într-o lume superficială nu este o slăbiciune, ci o formă rară de curaj. Și în final, vei descoperi că nu ești singur în această călătorie. Sunt milioane de oameni ca tine, canari în mina de cărbune a modernității, care simt că ceva nu este în regulă și care caută o cale înapoi spre autenticitate. Voi formați o comunitate invizibilă de suflete sensibile care refuză să accepte că aceasta este tot ce poate oferi viața. Și fiecare dintre voi, prin simpla voastră existență și prin refuzul de a vă anestezi complet, contribuie la o schimbare mai mare decât puteți imagina. Așa că data viitoare, când anxietatea îți bate la ușă, nu fugi de ea. Deschide-i, invit-o să stea, oferă-i ceai și întreabă-o ce veste îți aduce. Pentru că în inima acelei senzații pe care o numim anxietate se află o înțelepciune străveche, o cunoaștere a ceea ce înseamnă să fii cu adevărat viu. Și această cunoaștere, odată accesată, poate schimba nu doar viața ta, ci poate contribui la vindecarea unei lumi care a uitat ce înseamnă să fie autentică. Îți mulțumesc că ai rămas cu mine până aici. Acest spațiu este pentru tine, pentru călătoria ta, pentru toate întrebările și incertitudinile care te fac uman. Dacă acest video a atins ceva în tine, dacă a pus cuvinte pe senzații pe care nu știai cum să le exprimi, atunci te invit să devii parte din această comunitate. Abonează-te nu pentru conținut, ci pentru companie pe acest drum al redescoperirii autentice. Și în comentarii împărtășește-ți povestea. Cum s-a manifestat anxietatea în viața ta? Ce mesaje a încercat să îți transmită? Ce pași mici ai făcut sau intenționezi să faci spre o viață mai autentică? Cuvintele tale ar putea fi exact ceea ce altcineva are nevoie să audă astăzi. Suntem împreună în asta.
chiar dacă fiecare dintre noi se simte uneori singur în mulțime.